Bună, dragilor! Facem etalarea pentru ziua de 1 iulie. 1 iulie. Mâine este 1 iulie, dragii mei. Energia zilei este 3 de monede. Cartea semnifică posibilitatea de a face bani prin a vă folosi creativitatea și cunoștințele. Pe urmă, gândiți ceva trainic pentru viitor. Puteți avea mare succes. Cartea înseamnă dedicație, dar și munca voastră este admirată și privită cu valoare de cei din jur. O carte foarte bună, să știți. În dragoste aveți discuții practice cu partenerul sau faceți ceva important împreună. Banii, situația financiară este așa și așa, însă aveți planuri mari pentru viitor. O energie frumoasă. Prima carte este 6 de spade. O perioadă liniștită în viață în care totul merge înainte, dar în care nu se întâmplă mare lucru la prima vedere. Iar la a doua, progresele sunt foarte mari. Cartea mai poate însemna și o călătorie pe ape. Este cartea științei. Înseamnă de obicei evoluție, soluții inteligente bazate pe obiectivitate sau știința practicată. Cifra 6 semnifică echilibru restabilit. Vă restabiliți echilibrul, dragii mei. La muncă totul decurge într-un mod lent. Cartea apare de obicei după neplăcerile din 5 de spade și semnifică rezolvarea lor. Pe urmă avem prințesa. O femeie, ea este ceva în genul la Marea Preoteasă. O femeie foarte inteligentă, o femeie care deține tainele cunoașterii, o femeie cu o intuiție foarte puternică. Ar trebui să vă ascultați intuiția. Doamnelor, dacă sunteți dumneavoastră, sunteți foarte inteligente, ascultați-vă intuiția, sunteți capabile să luați decizii, sunteți femei care practic aveți cheile cunoașterii, știți foarte multe lucruri și vă bazați pe voi și pe intuiția voastră. Iar aici șaptele de monede. Păi, dragii mei, ați muncit mult la un proiect și nu sunteți mulțumiți de rezultate. Vă uitați așa, cu tristețe și cu supărare la un proiect care n-a dat rezultatele pe care le-ați dorit. Este o avansare lentă, prin muncă serioasă, prin răbdare, evoluție pas cu pas, obstacole, acțiuni în plină dezvoltare, dar nu-și forțați cu nimic lucrurile, dragii mei. Lăsați-le să vină de la sine. Problemele financiare sunt pe cale să se rezolve, să știți. Dar nu dintr-o dată, treptat. Voi sunteți dezamăgiți, dar n-ar trebui să fiți, pentru că, deși lucrurile se rezolvă într-un mod mai lent, ele sunt pe drumul cel bun, să știți. Le vom clarifica să vedem.
ne spun. Succes, dragii mei. La baza pachetului este succes, iar aici este o călătorie, tot pe ape. La distanță, o călătorie sau moștenire, să știți. Probabil veți face o călătorie pe ape, peste ape, dar veți avea succes. Exact ce spuneam, 2 cărți de noroc. Trifoiul și casa, o mare noroc. Atenție, la casă e doar un mic obstacol aici pe care trebuie să-l ocoliți. Foarte frumos. Prințesa. Dacă sunt, domnilor, femeile din viața voastră, să știți că sunt femei foarte istețe, femei cu o intuiție foarte puternică pe care ar trebui să le ascultați. Doamnelor, dacă sunteți dumneavoastră la fel, ar trebui să vă ascultați intuiția, pentru că se pare că aveți dușmani, muntele și dușmani puternici, dar aveți ancora, succes comercial sau o poveste de iubire, speranță și noroc. Cărți foarte frumoase. Trebuie să vă ascultați intuiția, eul interior, care dacă vă transmite ceva în interior, vă spune ceva, să ascultați. Haideți să vedem 7 de monede. Aveți steaua. Cartea vărsătorului reprezintă un vărsător sau în enorma mai înseamnă și noroc pe toate aspectele vieții. Sau luminița de la capătul tunelului. Atenție, steaua înseamnă noroc, dar nu vă rezolvă problemele, să știți, doar vă dă acea sclipire. De vedeți luminița de la capătul tunelului și posibilitatea prin care le puteți rezolva. Pe urmă aveți inelul, e o logodnă sau viață fericită de familie, cineva care vă iubește sincer, sentimente pure și adevărate. Șoarecii, atenție la un furt. Șarpele, din nou, sunt dușmani. Posibil ca dușmanii ăștia să vrea să vă fure munca, proiectul ăsta la care voi ați muncit și care credeți că nu va aduce roade, dar să știți că el aduce roade, doar că un pic mai încet. Aveți grijă la ideile voastre, la gândurile voastre, la lucrurile voastre, să nu intre pe mâna cui nu trebuie. Și pe urmă inima, un mare noroc. Deci totul se termină cu bine, dar atenție la dușmani. Pentru că a picat și muntele aici și șarpele. Deci dacă intuiția vă spune că ceva nu e ok, ascultați-vă intuiția, pentru că într-adevăr nu este, iar la baza pachetului ați avut succes. Etalarea este foarte frumoasă, doar că lucrurile se întâmplă un pic mai încet decât ne-am dorit noi. Nu e 8 de bâte unde totul vine în viteză spre noi, lucrurile se întâmplă foarte repede. E 7 de monede, e un proiect la care ați muncit și care credeți că n-a dat rezultatele dorite, dar să știți că el a dat și dă rezultatele dorite, dar nu atât de repede pe cât ne așteptăm noi. Și avem foarte multe cărți de noroc. Casa, o mare noroc, trifoi, un noroc, ancora, noroc, speranță, succes comercial, o poveste de iubire, inima, un mare noroc, steaua, reușite pe toate aspectele vieții. O carte cărți foarte, foarte bune. Avem și dușmani, adevărat, dar întotdeauna am spus că cine nu are, n-are valoare. Deci, trebuie să avem grijă în jurul nostru și mai avem la baza pachetului 3 de monede. O energie a reușitelor, a muncii noastre, a realizărilor. Foarte frumoasă etalarea. Să tragem un mesaj de la puterea tainică a energiei sublime. Și a căzut, e pe jos, îmi cer scuze. Și ne spune așa, desprindere de trecut. Grație puterii iubirii te eliberezi de situațiile sau energiile stagnante pentru a-ți transforma spațiul inimii. Foarte frumos mesajul. Desprindeți-vă, dragii mei, de trecut. Lăsați-l, s-a dus, s-a trecut. Nu mai puteți schimba nimic, dar în viitor puteți schimba. În trecut nu. Dar în viitor se pot schimba lucrurile. Și mai avem îngerașii să vedem ce ne spun. Un mesaj și de la ei. Foarte multe cărți de noroc. Începem luna cu o zi norocoasă și așa o vom duce toată luna. Doamne ajută! Haideți să vedem îngerașii ce ne spun. Succes, dragii mei!
foarte frumos. Vom avea succes. Desprindeți-vă de trecut, dragii mei, priviți spre viitor cu încredere. Aveți foarte multe șanse, foarte mult noroc. Dacă vă îngrijorați că proiectele voastre n-au dat roade sau vă așteptați la ceva mai mult, să știți că ele dau roade și o să dea doar un pic mai lent și o să aducă succes. Foarte frumos, nici nu mai trag nimic. Aceasta este etalarea pentru 1 iulie, o etalare foarte frumoasă, energii foarte bune, cărți de noroc și de succes, majoritatea, dușmanii nelipsiți la ordinea zilei, dar totul, absolut totul în viața noastră se rezolvă și vom avea succes. Asta ne spun și îngerii. Succes! Vom avea succes, dragii mei, iar la baza pachetului este da. Deci dacă vrem să facem ceva, vom reuși. Cu siguranță. Vă pup, dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi de 1 și început de lună superb. Nu uitați un like, un share, un coment. Cei care nu v-ați abonat o puteți face apăsând pe clopoțel. Mulțumesc celor care au făcut-o. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag. Ne revedem la o nouă etalare. Pa, pa!